Și bine am găsit la ultimul videoclip din 2017. Acest an a fost foarte, foarte productiv pentru mine. Adică m-am apucat de Kendama, am făcut super multe vloguri, am făcut acest canal, am făcut 63 de abonați și am ajuns în punctul să fac colecția mea de Kendame. Bine, am aici doar două Kendame și un pil, pentru mai am o tamă și un sword. Cupele nu le-am, mi le-am dat lui Anis. Am avut mult mai multe kendame, doar că gen erau fake-uri și... De, s-au stricat. La ora actuală în care filmez este 9:33. Deci mai e relativ puțin până la Revelion. Ok, hai să începem cu prima kendamă. Începem cu pilul, este un pil normal cu un sticker din ăsta super drăguț. Okay, din sus. Dar i-am pus o ață de un metru, bine, are 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 noduri. Are 9 noduri nebunia asta. Uitați câte noduri are și nici nu prea am jucat cu ea. Este foarte bună pe juggle, pe whirlwind-uri, pe jumping stick-uri. E foarte, foarte bună. Vă recomand pilul ăsta, nu prea recomand, dar vă recomand asta. Când vă duceți la o mercerie, nu știu dacă așa, sper să nu vorbesc prostii. Dacă vreți să vă luați ață bună de kendamă, cereți ață cerată. E super bună. Și dacă mi-am luat eu majoritatea aților. Așa. Next. Bam, avem un Swiss Prime Stripe. Swiss Prime Stripe Goki. Goki, Goki, Gucci, Goci, cum vrei. Cum vreți voi să ziceți? Că nu, cred că e Maple. Dacă întrebați ce aici am dat pe tarde și am scăpat kendama când a dat cineva petarde. Da. Tama a distrus. Dar i-am făcut un de ăsta așa. Dita mai bucătoi rob din Spike de la Yank Spike. Dita mai bucătoi aici și aici. Deci, kendama asta nu pot să uit pentru că pe ea am învățat să țin balansul de la kendama, doar că nu prea mai stă pentru că Spike. Și n-am ață, bine am, dar n-am pus Milene. Așa, și ultima kendama și cea mai tare dintre toate este un... Vă dați seama deja, un Sweet Spring Grain Split Maverick. Este o kendamă super tare, super șmecheră, vă recomand din toate punctele de vedere. Și da, și de la asta am un bucătoi rupt și am de vreo 3 săptămâni. Da, eu mă joc intens cu kendame. Le mai ales afară și le scap și le... Da, dar învăț foarte multe tricuri. Am mai avut încă vreo 5 kendame. Încă 4 kendame. A fost un... A fost un... Un fake roșu. Prima mea kendamă. A costat 18 lei. După am avut un Play Pro care încă mai am Tama și Sword-ul. După am avut două fake-uri. Una super mică, ceva de genul ăsta, și una super mare, cam atât. Cu tot cu Ken. Pardon, cu tot cu Tama. Și da, asta au fost toate kendamele mele.
Ne vedem data viitoare. Anul nou, în anul nou o să postez mult, mult mai multe chestii. By the way, vină ziua mea! Pe 21 ianuarie fac 10 ani. Wow! Și da, ne vedem data viitoare cu un nou episod. Pa!